Edith Media și oferim serviciul flori pentru tine. Daniela, am venit la tine pentru că tu intuiești cine ne-a telefonat și a solicitat să te felicităm cu ziua îndrăgostiților. Acest buchet de flori, cu mult drag, este pentru tine, să te simți mereu iubită, apreciată și stimată. Și o surpriză dulce. Și uite așa un ursuleț pentru voi, cu această sărbătoare frumoasă, să aveți, să simțiți că cineva drag vouă, deși este departe, este alături de voi. Pentru că prin telefon ne-a spus că sunteți acele persoane care trăiți în gândul lui. Întuiești, Daniela, cine ne-a rugat să venim la tine? Desigur că în această zi frumoasă sunt multe persoane de parte de noi, dar fiind o zi mai specială, ziua îndrăgostiților, desigur că ne lipsește mult Tatico. Și, dacă sincer, tot timpul el a fost pentru ceva, adică dacă surpriza era mai bună, era surpriza venitului, dar prezența, dar fiind că nu se primește, sunt foarte multe lucruri care ne stărim pentru copii să aibă un trai mai bun și de asta suntem nevoiți să dăm la îndepărtare. Daniela, uite că astăzi tu să-i simți prezența, să fii veselă și să ai doar lacrime de fericire în ochi, pentru că ești cea mai iubită soție și îți apreciază și rolul tău de mamică și este dor de tine și de copilașul vostru și uite, ne-a expediat un mesaj de felicitare care ne-a rugat să ți-l transmitem. Sunt departe, rătăcesc printre gândurile ce se îndreaptă spre tine, în special azi, de ziua îndrăgostiților. Simt că mă cuprinde ca niciodată dorul de tot ce este al nostru, de tine, de frumusețea chipului tău, ce mă strigă de acasă. A zâmbetului ce m-a fermecat, a ochilor tăi în care mă pierd. Vreau ca ziua îndrăgostiților să-ți fie plină de cât mai multă atenție și dragoste, pe care încerc să ți-o ofer prin această surpriză. Vreau ca mereu să te simți iubită, ocrotită și cea mai fericită. Și așa va fi mereu, scumpa mea soție. Alături de tine, viața îmi pare mai frumoasă, lumea îmi pare mai bună, pentru că tu existi. Promit să fac tot ce îmi stă în putință ca să avem o familie fericită, unită, îndestulată de toate, iar tu să fii totdeauna regina inimii mele. Fie ca iubirea noastră să înflorească în fiecare an, să fie mai puternică. Te sărut, ai grijă de tine, de tot ce avem din iubirea noastră. Cu drag, soțul Sergiu. Felicitarea este pentru tine și ne spui dacă tu te-ai așteptat la această surpriză din partea soțului astăzi. Dacă sincer, de dimineață m-a surprins pentru că i-am spus că am adunare la grădiniță la ficior mai mare și m-a întrebat din timp la ce oară este această adunare, pentru că mi-a trimis o coletă acasă cu care de obicei mergeam și o întâmpinam eu. Dar astăzi am avut o coletă care trebuia să o aștept eu în acasă și de asta m-am gândit că este ceva special anumit, pentru că și cum este și o zi specială pentru noi toți care avem în inimă pe cineva drag, care l-am ales pentru o viață întreagă, de a ne fi sprijinul și umărul de care să fim sprijinit. Daniela, ce mi-ai spus soțului? Îl iubesc foarte mult și îl aștept cu drag acasă, dar sper că vom pleca noi la tine și nu tu la noi, pentru că asta este marea noastră dorință, de a pleca încolo și sperăm să ne aștepți cu mare drag. E ca toate dorințele voastre să se îndeplinească și să fiți și în continuare îndrăgostiți unul de altul pe tot parcursul vieții. Frumos, mersi mult! Mi-e dor de tine ieri și azi, mi-e dor de tine în primăver. Mi-e dragă noaptea când te lași, în ochii mei scăldeți cu cer. Tu vii în casa mea cu flori, cu ziua care a plecat. Și viața plină mie de zori, de parcă nopți n-au existat. Și viața plină mie de zori, de parcă nopți n-au existat. Dulcea mea, scumpa mea, știi cât mi-e de dor. Eu te cânt ca oricând,
doar pe tine una. Te aud chiar și atunci când nimic nu spui. Numai tu ești a mea, dulcea mea. De-n ochii te, de-n gura ta, să le zidesc în trupul meu. Să văd ce-ar spune, ce-ar vedea iubirea ta cu chipul meu. Îmi este dor ce dor de tine, parfum de care nebunesc. Dacă există vreo iubire, cu tine aș vrea să o trăiesc. Dacă există vreo iubire, cu tine aș vrea să o trăiesc. Dulcea mea, scumpa mea, știi cât mi-e de dor. Eu te cânt ca oricând, doar pe tine una. Te aud chiar și atunci când nimic nu spui. Numai tu ești a mea,